ca de fiecare sărbătoare, fiecare vlogger vine cu partea lui de urări. Ei bine, după acest an care tocmai a trecut, 2020, noi, românii, avem nevoie de un mesaj, și anume un mesaj profund pe care să-l înțelegem. Acesta, indiferent cum poate fi dat, prin cântec, prin vorbă, printr-un mesaj scris, acesta trebuie să ne ajungă la suflet. Eu, de la început, vă urez sărbători fericite, dar după acest calvar care tocmai ce a trecut, încă îl mai trăim și o să-l mai trăim. Avem nevoie de un singur mesaj. Mesajul pe care o să vi-l pun imediat pe ecran ține de datoria noastră să-l promovăm mai departe și celorlalți. Pentru că tot timpul noi, în ultimii ani, ne-am pierdut. În ultimii poate 30-40 de ani ne-am pierdut și nu am mai văzut valorile noastre autentice. Fac apel la înțelepciunea voastră, pentru că știu că sunt și oameni ok și integri în comunitatea mea, să dea acest videoclip mai departe prin diferite metode, să vorbească despre el sau despre mesaj, nu neapărat despre videoclip, cât despre mesaj. Să dăm acest mesaj și mai departe, nu cântecul, să lăudăm, ci versurile.